Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog din Zadar, Croația. Sunt foarte fericit pentru că astăzi am plecat de la lacurile Plivice, de unde am făcut un vlog și acolo, puteți vedea în dreapta sus, și am ajuns în Zadar, iar aici voi explora centrul vechi. Chiar acum sunt într-o grădină etajată. Foarte fain este că puteți vedea și undeva pe acolo o poartă care are un leon naripat, care este simbolul Veneției, și poarta este de pe timpul când Zadarul era sub stăpânirea Veneției. Mi-am luat o înghețată, care să știți că a fost foarte bună, și după am pornit către faleză. Din păcate, partea aceasta de mal, de faleză, este în renovare. Totuși este aici o alee, într-un parculeț, adică se poate merge. Înainte era mult mai frumos, dar o să fie și după ce se reconstruiește la fel sau mai fain. Acum malul și voi ajunge la două obiective turistice pe care sigur abia așteptați să le vedeți. Până acum ați auzit doar melodia, dar haideți să vă arăt și sunetul real. De ce se aude așa? Nu este o boxă. Se aude așa din cauza vântului care trece prin acest instrument muzical, aș putea spune. Pentru că acest obiectiv se cheamă orga mării. Thank you.